Bună! Bine v-am găsit la un nou canal de YouTube. E bine, pe acesta vom face Roblox. Sau dacă vreți și alte chestii, puteți să-mi scrieți în comentarii. Pentru că, de ce nu? Și dacă vreți, putem să jucăm și Fortnite, Brawl Stars, Minecraft, etc. Scrieți-mi în comentarii ce vreți. Și acum e să-i dăm bătaie. Ca să ne prindă noroc, să ne luăm pălăriuța asta. Și o să așteptăm să se termine totul. Mă rog, o să așteptăm. O să se termine totul până fac eu chestia asta. Vreau să spun că am făcut niște puncte. Sunt foarte avansat pe Toch. Și dacă vă uitați, am și level 8. Credeți-mă, mi-a luat un an să ajung la level 8. Ok, o face canal de ce vreți voi. Adică avem canal de gaming, dar că dacă vreți voi, o să facem și alt canal. Cum ar fi canal de făcut lucruri, adică cum ar fi cum să faci un slime sau cum să faci orice. Pot să fac și un canal de ăla. Ok, se termină. O să băgăm vreo 2 tohuri în episodul de azi. Toch e prescurtarea de la Tower of Hell. Să vă obișnuiesc cu ideea asta pentru că eu așa îi spun. What? De ce n-a mers așa mult? De ce n-a mers așa mult la mine? Speed, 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 speed. Bun. Ne-ar trebui un... Uitați, îmi cumpăr și un coil de ăsta. Dacă vă întrebați de ce așa, adică de ce shop așa, e pentru că așa mi-am pus eu. Ufi, tăi speed! Speed, nu-mi place speed-ul. Coloresc! Urăsc speed-ul, urăsc speed-ul. Deci a dat asta speed. Sau asta. Depinde cine e. He or she. It's so sus. Invisibilitate, acum am văzut. Mamă. Nu mai pasă de speed-ul ăsta. Bun, acum asta pentru mine e cel mai easy level. Trebuie doar să faci niște mici sărituri. Bă, dar speed-ul ăla chiar mă enervează. Challenger self. Hai, boss, vino. O să încerc să fac un toch în episodul de astăzi. Am spus o să încerc, n-am spus că o să câștig. Bă, am noroc. Bun, bravo. Bun. Easy. Easy. Da, cine a ajuns până aici la episod, să dea like și să-mi spună ce să facem în următorul episod. Adică simulator, obi, poveste chiar și orice, tycoon, toate chestii, toate nebunile ce vă vin în minte. O să le iau din comentarii. What? Am mai văzut cineva nivelul ăsta vreodată? Ufi, am căzut.
Păcat că nu putem să dăm next round. Puteți să dăm next round doar pe serverele private. Chiar așa, spuneți-mi dacă vreți să-mi iau roburi. Vreți să fac canal de cum ar veni, de cum să, adică cum să-ți faci un slime, cum să-ți faci brățări, mă rog, știți voi. Dacă vreți vă arăt și un tutorial cum să puteți termina tohu. Ce vreți, voi vom face. Ce vreți. Ați înțeles ce vreți. Bă, nu pot termina tohu. Nu pot termina tohu. Ok, pe aici. Mereu eu o să fiu o rață cool. Chiar așa, vreau să-mi fac skin cu o rață? Ok, o să aștept abonații. Să devenim cât mai mari și cât mai popular. Și să-mi spuneți cam câte videoclipuri pe zi vreți să faceți. Minim 1 și maxim 5. Să-mi spuneți cam câte vreți. Ok. Deci merge pe aici. Uite, la asta am căzut, eu cred. Mamă, ce era să ca la față. Nu, ba nu, la asta am căzut. Bun, l-am terminat cu speed. Nu vine să cred. Speed-ul mă enervează, pentru că e foarte greu cu speed. Și uneori și uit că am invizibilitate. De fiecare dată când am invizibilitate, uit. Termin tohu. Pot să vă dovedesc că termin tohu acum. Mamă, ce iurea a fost. Bun, am terminat tohu. Ce am zis? E ăștia ce au cumpărat. Și domor 2. Hop. A fost easy, busy. Iar acum o să sărim. Și o să așteptăm să se termine tohu. Revenim. Se termină, gata. Ok. A revenit. Am așteptat să se termine tohu, v-am spus. Ok, oh my god. Mamă, nici nu știu dacă e invisibilitate. Să cumpăr invisibilitate. Nu știu, uita că n-am sărit-o. Ați văzut ce pot termina tohu și mi-e foarte ușor. Da? Nu. Da.
Uf. Ok, s-a cumpărat viteză. Ok. Iată ce invincibilitate. Ce nu să cumpăr, că o să rămân fără mulți bănuți. Deci puteam să cumpăr 2 invincibilități, dar nu vreau. Ok, nu. Cât de greu e primul nivel. Nu am dat timp în plus. Bă, de-aia vrea invincibilitate și lui cumpărăm toate prostiile. Unde să cumpăr jocul? De aici. Checkpoint. Tare. Ce scrisea? My Dream Effect. Ce înseamnă ea? Mama, am crezut că mai ea. Bă, voi mă înțelegeți că nu fără. Tip, cultac. Nu merge așa cu tine. Oh, nu. M-am cam supărat, așa că ne vedem data viitoare. Pa!